Bună ziua, Drăgășani! Ne aflăm în Parcul Central Gheorghe Condrei, la un eveniment foarte important pentru noi ca oraș și pentru România, concursul național de robotică. Avem alături de noi pe Ștefan, cel care este sufletul acestui mare eveniment, împreună cu echipa prezent aici în toți tineri. Îi felicităm cu toții, suntem alături cu sufletul de acești tineri minați care ne reprezintă în țară și în lume. Felicitări! De asemenea, dacă nu este domnul președinte, așa știu eu, ca rol în emisiunea. Da, vă mulțumesc, domnule primar, ca de fiecare dată, vin cu mare plăcere și mare bucurie în Drăgășani, descoperit de ceva nou. Acum vă spun tuturor, viitorul sună bine de aici, de la Drăgășani. Întotdeauna în Drăgășani să dă un exemplu că știți că Drăgășani a avut cel puțin mulți oameni importanți și 3 nevidiști. Deci este un așa important. Nu în ultimul rând vreau să amintesc aici pe doamna mentor al acestei echipe, căreia îi mulțumesc pentru tot ce face și efortul care le depune în sprijin acestei echipe minunate și pe domnul director al liceului. Felicitări liceului, felicitări copii, suntem mândri de voi. Eu vă mulțumesc din suflet, sunt onorat ca primar să am așa echipă și sunt sigur că ne faceți mândri în lume. Felicitări de dată. Dau cuvântul domnului Consul, câteva cuvinte, domnule Consul. Mulțumesc, domnule primar, bună ziua tuturor. Felicitări echipei, felicitări tinerilor. 3 cuvinte, vreau să spun, trebuie să punem umăr la umăr. A face bine în ziua de astăzi este greu. Știm bine cu toți, nu trăim vremuri călduroase, să spunem așa. A face rău este mult mai ușor. Haideți să punem umăr de la umăr, să facem bine. Să facem bine nu pentru noi, nu pentru astăzi, nu pentru mâine, pentru cei mici, pentru copiii noștri, pentru nepoții noștri. Ei sunt viitorul și cred că trebuie să-i protejăm. Activitățile și deciziile noastre de astăzi se vor vedea în viitor. Vă mulțumesc! Felicitări echipei, dragi tieni, le promitem tot ajutorul și le mulțumim că au decis să investească în Drăgășani. Se acordă echipei Brute Force din Drăgășani suma de 5.000 de lei. Câteva cuvinte, dacă vrea să ne spună doamna mentor Ivan Cristina. Vă rog. Țin să mulțumesc primăriei, domnul acordat, conducerii Colegiului Național Eugenie Fărescu, pentru tot sprijinul acordat de-a lungul evoluției echipei, elevilor, voluntarilor, dar am un mesaj special pentru părinții acestor copii care au fost alături de noi, atât la bine cât și la greu, să nu spunem rău, și sperăm și promitem că vom încerca să facem activități cât mai interesante și importante pentru acest oraș și pentru tinerii acestui oraș. Vă mulțumesc! Dau microfonul domnului director al colegiului. Bună ziua! Vreau să mulțumesc și eu domnului primar pentru sprijinul acordat de fiecare dată. Acestor copii minunați care reprezintă Colegiul Național Eugenie Fărescu, domnului mentor, dar și părinților, fără de care aceste evenimente nu ar fi posibile. Vă mulțumesc! Nu eu sunt cel care trebuie să fiu în centru, copiii, și dau cuvântul lui șef de vlog. Dragi cetățeni ai municipiului Drăgășani, vă mulțumim că vă aflați astăzi alături de noi la cea de-a doua ediție a Festivalului de Robotică Brute Force Românesc. Vă promitem o zi cu multe experimente pentru cei mici, meciuri de robotică demonstrative și o zi plină de surprize. Vă mulțumim foarte mult că sunteți alături de noi.
dacă tot eu trebuie să vorbesc, trebuie să declar deschis concursul de robotică Drăgășani și să venite echipa. Și încă ce mai important, nu numai această firmă a fondului dat, sunt mulți oameni de afaceri și cu profesii medici, profesori și avocați care au finanțat acest eveniment. Le mulțumim tuturor și mulțumim Drăgășanului. Felicitări Drăgășanului pentru copii!